Salutare dragi prieteni, sper că sunteți bine. Astăzi o să facem un alt video despre măștile de protecție FPP2 și măștile de protecție FPP3. Am aici în fața mea mai multe modele am și așa. Ce este de reținut la aceste măști FPP2 și FPP3 este gradul lor de filtrare. Aceste măști FPP2 filtrează cel puțin 95% de aerosoli de 0,6 microni. Deci măștile chirurgicale filtrau minim 95% aerosol mai mari de 3 microni. Aceasta filtrează 0,6 microni. Deci filtrează particule mult mai fine. Aceste măști sunt utilizate de către cadrele medicale și nu numai, care doresc să se protejeze împotriva anumitor infecții pulmonare și în cazul de față împotriva coronavirusului. Deci dacă vreți să vă protejați contra coronavirusului, cel mai indicat sunt aceste măști FPP2 sau FPP3. Vreau să vă spun că aceste măști sunt destul de dificil de purtat. Eu le port de câteva luni de zile zilnic și nu este chiar simplu, dar suntem obligați să facem acest lucru. De exemplu, în Europa aceste măști se numesc FPP2, în China se numesc KN95, iar în Statele Unite se numesc N95. Gradul lor de filtrare este același. Deci, după cum vedeți, ele filtrează particule foarte fine. Deci ca să purtăm o astfel de mască, primul lucru important este la fel ca și cu celelalte, dezinfectarea mâinilor. Acest lucru se face cu apă și cu săpun sau prin aplicarea unui gel hidroalcoolic. Avem aici un gel hidroalcoolic, deci se pune pe mâini, după care se vor fricționa foarte bine cele două mâini. Se fricționează mâinile până când această substanță hidroalcoolică se evaporă. O să luăm masca, o să iau pe cea mai simplu de utilizat. Este o mască KN95, adică din China. Se ia de către cele două elastice. Aici nu mai puteți să vă păcăliți de sensul măștii pentru că este foarte greu. Deci se pune așa, se va aplica pe față. Aici avem partea aceasta dură. Deci dacă observați, această mască este ermetică. Deci nu o să mai am aer care să-mi iasă nici pe aici, nici pe aici. Deci cam tot aerul ar trebui să iasă pe aici prin față. După cum am zis, această mască se pune pe față și după aceea nu se mai atinge. Dacă cumva vă atingeți partea exterioară să o ajustați, trebuie să vă dezinfectați imediat pe mâini. Probabil această parte exterioară este deja infectată. Putem să purtăm un astfel de model de mască undeva la 5-6 ore. Depinde de cum se umezește masca la interior. Eu personal o port undeva la 6 ore și schimb două măști din acestea. Deci am una de dimineața până pe la vreo ora 1, iar după aceea iau una, dar o țin probabil mai mult pentru că lucrez undeva până la 8 seara. Deci, după cum vedeți, când respir nu mai iese aer nici pe aici, nici pe aici, nici pe aici. Aceste modele de măști FPP2 vă protejează contra coronavirusului dacă le purtați corespunzător. Adică dacă nu vă autoinfectați. Pentru că gradul lor de filtrare prevede acest lucru. După cum vedeți, avem și celelalte modele, care principiul este același. Am aici un alt model și un alt model. Când vrem să înlăturăm această mască, se ia de aici, așa, se pune la coșul de gunoi, se închide coșul de gunoi și se dezinfectează pe mâini cu această soluție hidroalcoolică.
Acum o să vorbim despre măștile de protecție FPP3. Am aici un model. Ele se prezintă în felul următor. Vreau să spun că și acestea FPP3 sunt de mai multe modele. Eu am luat modelul acesta. După cum vedeți, avem aici un filtru. Unele sunt prevăzute cu filtre care puteți să le schimbați. Acestea nu. Deci, avem o parte interioară, avem buretele la acesta pentru nas. Masca se ia în felul următor. Se pune pe față, după care se apasă această bară metalică. Și aici, din punct de vedere hermetic, este foarte, foarte bine. Când inspir, este mult mai greu decât cu o mască FPP2, iar când expir, este aproape la fel. Aceste măști FPP3 vă protejează contra coronavirusului și au gradul cel mai înalt de filtrare. Ele filtrează cel puțin 99% de aerosoli mai mari de 0,6 microni. Deci, că sunt cele mai performante și te protejează în cea mai mare măsură, atâta timp cât această mască este purtată corespunzător. Sunt foarte bune, dar în același timp sunt destul de scumpe. Eu am plătit 10 măști 60 de euro. Deci la sfârșitul anului te cam rupe la buzunar. Înlăturarea măștii se face în felul următor, ca și cu celelalte. După ce ai purtat masca, eu aceasta o port undeva la 8 ore pe zi. Se ia și se aruncă, se dezinfectează pe mâini, se spală bine mâinile sau se dezinfectează cu gel hidroalcoolic. Dragi prieteni, vă mulțumesc foarte frumos că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, vă puteți abona la canalul meu. Vă mulțumesc frumos și vă doresc o seară plăcută. La revedere!